Salutare tuturor! Astăzi vă salut de lângă o nouă structură. O structură care am reușit să o fac din resturi de material de pe urma șantierului cu casa de lut. Cu siguranță cei care v-ați făcut casă în regie proprie aveți această situație în care rămân foarte multe materiale, lemn, metal, bolțari, cărămizi, etc., BCA, care după aia, bineînțeles, odată plătite, omul zice, lasă că le pun deoparte și văd eu ce fac cu ele pe viitor. Și aici, același caz. Aceste bucăți de lemn, acești dulapi, scânduri, stâlpi de lemn, i-am pus deoparte și am zis o să vedem ce o să fie cu ei, să nu putrezească. Și a venit și ziua în care, recondiționând aceste bucăți de lemn, am reușit să facem o structură de lemn, un solar deschis sau paravânt. La noi în zonă vântul este de fapt elementul cu care ne luptăm cel mai mult. În rest, condițiile sunt foarte bune, dar fiind pe un deal, vântul își face simțită prezența și de 2-3 ori pe an, poate mai bine, bate la niște viteze destul de mari, culcă recolta și, nemai putând să cultivăm afară, am zis hai să facem un paravânt în care să ne punem legumele. O să vedeți, de data asta o să fie un colaj de poze și filmulețe peste care o să vorbesc din spate. Să vedem pașii care i-am făcut ca să realizăm această structură. Haideți să vedem. Am șlefuit piesele de lemn provenite de la construcția casei de lut. Piese care au fost folosite la cofraje. Sunt strâmbe, multe dintre ele, dar până la urmă, prin șlefuire le-am mai dat o viață nouă, să zic așa. Am luat trafaletul, urmează vopsirea, mi-a mai rămas și niște vopsea de lemn de la Ticurila. Ticurila, un brand foarte bun, poate nu așa cunoscut, dar sunt foarte mulțumit de cum protejează lemnul. De fapt este o vopsea de protecție aici. Și albul arată foarte bine la final. Am trecut la măsurare, măsor de 10 ori tai odată, vorba aia. A fost un pic mai nevoios, am lucrat singur, nu am avut o masă specială pentru asta, dar m-am descurcat. Ajută mult aparatele astea care se găsesc în comerț, chiar dacă sunt de hobby, își fac treaba bine. Eu am un Dexter de la Leroy. Sunt niște piese de lemn de 10x5. Le-am folosit la cofraje, au ținut foarte bine, am bătut lutul acasă și era păcat să nu le folosesc. Cu proiectul ăsta mi-am propus să iasă frumos de data asta. De-aia am și vopsit, de-aia am și tăiat la unghi și
cu pregăurire. N-a fost nevoie de multe pregăuriri, dar unde am avut nevoie am făcut pregăurire, nu mai crapă lemnul. Dacă dai gaură în margine, riști să se fisureze lemnul de brad, că e un lemn moale. Pregăurirea ajută foarte mult și atunci rămâne șurubul, se înfige bine și nu fisurează. Aici am avut și niște platbandă de metal care am vopsit-o. Aici se vede că am vopsit și contravântuirile. Și făcând singur treaba am avut ideea să fac o mostră, după care m-am dus în sus să fie aceleași dimensiuni. Se vede aici și cum am prelungit piesele de lemn cu acele platbande albe. N-am avut lemne dintr-o singură bucată și atunci am fost nevoit să le prelungesc. Amplasarea bolțarilor în teren, bolțari care i-am umplut după aia cu beton. Am avut și saci de ciment, doi, care sunt șopul de un an de zile. M-am bucurat că am putut să refolosesc foarte multe materiale care stăteau degeaba și de fapt asta a fost și ideea proiectului, pe lângă faptul că vântul ne face probleme. Am pus și un distanțier pentru acele platbande. Aici se vede deja puse pe poziție. Am acoperit cu folie și cu plasă de umbrire de 30%. Și eu zic că a ieșit binișor. N-a ieșit perfect, dar a ieșit, s-a aliniat bine, având în vedere că sunt piese de lemn prelungite și încropite. Eu sunt mulțumit de rezultat. Am cumpărat de asemenea niște profile pentru prinderea foliei sus, unde se termină acoperișul, se vede. Și atunci apa coboară și vântul nu poate să ia folia. De asemenea am folosit fir de plastic special pentru solarii. Se vede sub folie, e de 3 mm. Ce mi-a mai rămas de la solarul, de la primul solar. Și plasa de umbrire, de fapt trece vântul prin ea. Și acum vreau să vă arăt cum se pune, cum ne-am gândit noi, de fapt, că nu e o tehnică, este un experiment.
la noi. O să am mutat ghivecele și atunci o să punem sub ele pământ. Pentru că am observat că atunci când ne-am mutat, ele deja erau rădăcinate și au trecut de ghiveci, și-au scos rădăcinile pe dedesubt. Așa. De exemplu, ghiveciul ăsta de brocoli are deja rădăcinile sigur sub ghiveci formate. Vom pune pământ să poată să se rădăcineze. Mai ducem puțin. Așa. Astfel creăm și o platformă dreaptă pe teren occidental. Așa. Presăm bine pământul pe lângă ghiveci. Când vom uda, apa se va scurge și va ajunge în acest substrat de pământ. De asemenea, tot acum o să completăm cu pământ proaspăt și sus. Și pământul ăsta le va da un impuls foarte bun, pentru că e pământ cu compost, cu bălegar. Așa. Frunzele galbene le luăm jos. Și haideți să ne vedem și la următorul ghiveci. Uitați să luăm ghiveciul ăsta cu vinătă. Dăm la o parte. Venim cu pământ de desubt, creăm astfel o formă dreaptă. Și atunci rădăcinile, care deja au trecut de ghiveci, de găleată, vor avea în ce să se ancoreze și de unde să își ia hrana. Așa, și aici de asemenea putem completa. Uitați cât loc este. Aici putem veni cu 10 cm de pământ lejer. Așa. Sunt foarte curios cu experimentul ăsta. Dacă ne iese, atunci ar fi o soluție pentru cei care nu au așa de mult spațiu de solar și de lumină și poate să-și cultive în aceste găleți, ghivece mari, minim 10 litri să aibă o găleată, adică e un minim în care planta să poată să se dezvolte, să aibă destul pământ. Pământul înseamnă energie și fără asta nu are putere planta, fără un minim de 10 litri. Oricum, natura am observat că trece de ghiveci, de găleată și având multe găurele la bază, ea deja, planta a trecut și s-a dus cu rădăcina în jos în pământ. Și la final vreau să vă arăt cum am reușit să le punem pe fiecare pe poziție. De asemenea, jos la bază am urmărit să îmbrăcăm puțin ghiveciul cu pământ pentru acele rădăcini care au trecut de găleată, de ghiveci. Și acum vor rămâne până toamna târziu pe poziție, așa cum se vede. Urmează să le punem sistemul de irigare prin picurare
Proverbul de azi este: prin muncă și stăruință vei ajunge la dorință. Până la următorul videoclip, vă salut!